Astăzi, în sala Virgil Ogășanu a avut loc o ședință extraordinară a Consiliului Local al municipiului Drobeta Turnu Severin. Proiecte ample au fost puse în dezbatere pe ordinea de zi, astfel în acest an aproximativ 18 milioane de euro vor fi investiții din fonduri europene pentru dezvoltarea orașului nostru. Consilierii locali împreună cu edilul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, pun accentul pe fondurile europene și doresc să aducă orașul nostru la un nivel de dezvoltare mult mai avansat. Cartierele mărginașe sunt în curs de dezvoltare, iar proiectele nu se opresc aici. Primăria municipiului este receptivă la necesitățile severinenilor, iar astfel s-au demarat foarte multe lucrări pentru ca cetățenii să beneficieze de condiții mai bune de locuit. Cea mai bună sinteză o pot da pe banii alocați. Vreau să vă spun că anul acesta avem aproximativ 18 milioane de euro investiții din bani europeni, 20 de milioane, adică 4 milioane de euro din bani proprii și 6 milioane, 1 milion și jumătate din proiectul, programul PNDL. După cum vedeți, punem mare accent pe zona de fonduri europene. Sunt bani pe care putem să-i luăm liber și fără să mai dăm vreun ban înapoi. Mergem în continuare cu lucrările din anii trecuți și lucrăm în cartierul Banovița, în cartierul Apolodor. O să continuăm în Schela, lucrăm de fapt în Schela pe fonduri europene, dar mai avem și pe PNDL. Singurul lucru, singura problemă majoră pe care o avem ca și comunitate în acest moment o reprezintă faptul că firma de gaze nu lucrează și o parte din proiectele noastre stagnează. Dar sperăm că în perioada următoare se va decide soarta acestei firme, iar municipalitatea poate veni în spate să construiască după ce rețeaua de gaze se extinde, pentru că am spus-o și este normal, o știm cu toții, nu poți să asfaltezi o stradă dacă nu are toate utilitățile. Nu poți să faci o parcare dacă în zona respectivă rețeaua de gaze nu este extinsă. Pe lângă toate acestea, primăria a alocat un buget generos Catedralei Episcopale din Drobeta Turnu Severin, iar investițiile vor continua. De astăzi, Consiliul Local împreună cu primarul municipiului au pus bazele înființării unei echipe de fotbal de seniori. Aceștia doresc să fie cât mai aproape de nevoile cetățenilor pentru a trăi într-o comunitate cât mai armonioasă.